Salutare toată lumea și bine v-am găsit la primul episod de Nova. E în full, da. Ce interesant. E fresh. Nimic interesant aici. Astăzi nu facem facecam fiindcă mi-e lene. Ce full, frate! Doamne! Nu știu dacă am sus ca să jucăm Nova. Așa. Am intrat într-un meci. Well done, limit, kill limit. Oh, frate. Decât 30 de... Jucăm să mergem. Curioasă, așa. O mașină, ceva? Nu, mașină, nu trebuie mașină. Nu, ce, nu trebuie, nu, așa ceva. Da. Da, nimeni pe aici, nimeni, seriously? Oh my god, am intrat unul la cei roșii și unul la noi. Aoleu, mi-e frică. Oh, ce asta, bazooka? Mă rog. Cred că e unul cu un robot. Uite, unul de-al meu. Da, am tras din verișoara acum. De la semnul undeva. Am zis să pot. Oh my. Am mâine de mine. Oh my god. Chiar foarte mult. Și eu. Da, asta e bună. Cred că asta e bazooka. Sau la... Nu, e un lansator de bombe. Ceva. Mă rog. Nu știu. Bine că nu mi-a damage când sar. Da. Ce? Perfect. Oh my god. Asta fix când vreau să spun că ăsta mă omoară. Are level mare. Cred. Adică are parașutul sau ce-o fi asta mereu. Nu prea mă interesează.
mor, frate! Mâncai hack-ul. Lol. Frate, aici cred că e baza roșilor. Da, eu azi am început să joc acest bit. Să dați like dacă vreți să continui seria. Da, mie îmi place. Destul de șmecheră. Ea e șmecheroasă. Da, n-aș facă după... Oh my god. N-am cum să iau pe ăștia. Ok, perfect. Să mai căutăm anul. Aici baza ceva. Că aici se spawnă. Frate, nu. 3, nu. Oh my god. Trebuie să I mean. O să fac și Minecraft după ce să va apărea următoarea. Oh my god, acolo e. Acolo să ia loc și face și Minecraft pe canal, dacă vreți. Mai stăm așa puțin pe el. What? Cred că ăsta e rămân. Roleplay, da, roleplay. Cred că îl facem de 10 minute episodul ăsta. Facem un pistol așa. Nu. Deci eu nu mă pricep cu ținta. Când pun ținta, are sensibilitatea prea... Bă, n-am murit. Nu cred! Cinematografic ăsta mă enervează. Da, uite. Are arma bună. Da, are arma foarte bună. Hai că sunt în bază la mine. Asta aici. Așteptăm până timp. Cât să se... armă. Da. Continuu. Mai jucăm încă. Oh, frate. Mi-a dat crash Nova-ul. Reintrăm nimic. Nu am făcut tutorialul și nici nu vreau să fac tutorialul, adică l-am făcut toată, dar nu mai am chef acum să nu fac. Multiplayer, online. Facem 15 minute. Acest episod este un episod special. Join. Așa e perfect. Îmi place mapa asta. Deathmatch. 2, 1.
mă spawnez fix aici. Oh my god, man. Frate, seriously, mă spawnează numai aici. Am luat ceva cu foc să părălim porcul de Crăciun. Părălim porcul de vedea. Oh my god, îmi părăleam și eu porc sau îmi germește chestia. O să facem și un episod special de Crăciun, mai încercăm să-l facem mai lung. Oh my god, sniper, îmi place mult sniperul. Iarnă. Oh, m-a luat de la spate. Oh, ăsta e român, Bogdan. Sigur că m-a luat de la spate unul. Trebuie să mă ieși în spate. Dar nu sunt ochii și nimic, nu pare roșie. Și întreabă dacă. Oh my god. Hai. Ia să coborăm mai întâi baza noastră. Sper că e cineva. E mai cineva. Și avem și domnul de cineva mai. Aici nimic. Da, încă 2 minute. Oh my god. Ce m-a speriat asta. Așteaptă aici la alea. Ia-ți face mă la porc. Oh my god. M-a speriat, uite cu ăla. Ce la porcul ăsta? Trebuie să găsim aici. Poate vă întrebați ce tabletă am Samsung Galaxy Tab 4. Da. What? Mă rog, cam asta a fost episodul. Nu uitați să apăsați pe butoanele magice. Pa, pa!